Bună și bine te-am găsit! Se pare că energia ta a atras acest videoclip și această etalare în tarot. Sunt Iulia Catenca și bine te-am găsit pe Magic of the Sea Tarot. Te aștept cu mare drag de fiecare dată să discutăm la un ceai, la o cafea. Haideți să vedem ce vor cărțile de tarot să-ți transmită azi. Dacă rezonezi cu conținutul acestui canal, nu uita să te abonezi. Iar dacă dorești o etalare personală cu mine, poți să-mi scrii pe WhatsApp pe 0726 953 921. Serviciile, bineînțeles, sunt contra cost. Găsești detalii despre contact în descrierea acestui videoclip sau la biografie. Are loc o vindecare a situației tale financiare, a banilor, o îmbunătățire a legăturii tale cu banii, cu financiarul, poate chiar în familia ta, mai ales dacă a existat o karmă în ceea ce privește banii, legăminte de sărăcie sau de austeritate pe care le poți desface prin afirmații, intenție sau chiar prin ritualuri de magie. Te pot ajuta și eu cu acestea. Începe o nouă perioadă în viața ta foarte frumoasă, colorată, plină de creativitate, bucurie, tinerețe, prospețime și lucruri noi pe care abia aștept să le descoperi ca un copil, ca prin ochii unui copil. Steaua, numai că spune momentan. Steaua aduce speranță nouă, înnoire, protecție divină, însănătoșire pentru cei care au probleme de sănătate și multă bucurie. Și chiar transmite un mesaj că ești o stea, de ce să nu strălucești, poate pe domeniul tău sau pe anumite arii sau domenii în care îți place să activezi, poate ai un talent ascuns și ar fi bine să-l împărtășești cu lumea. Unii dintre voi sunteți starseeds, adică veniți de pe stele și sunteți suflete speciale care au o misiune specială pe acest pământ. Avem 3 cărți. Văd indecizie între lucruri mai stabile și lucruri mai pasagere, lucruri care îți stârnesc pasiunea și focul și lucruri financiare, abundență financiară, lucruri mai serioase. Lucrezi, ești ocupat cu diverse activități în următoarea perioadă și te adaptezi la tot felul de situații. Ești foarte versatil și viața îți va cere acest lucru în următoarea perioadă. Văd o vindecare a rănilor copilului interior, o reîntoarcere în trecut, o vindecare a unui sine interior rănit, o vindecare a legăturilor cu familia, poate, sau acceptare a lucrurilor așa cum sunt. Posibil oferte de muncă, oferte de job, cât și oferte amoroase să vină către tine în următoarea perioadă. Un nou început pasional, frumos și foarte viu, intens pentru tine. Legătura cu două persoane, o persoană care nu știe ce vrea, pasională și o persoană care dorește o relație cu tine. Reiei legătura cu două persoane, neștiind exact pe care să o alegi, pentru că ambele sunt persoane din trecut și tu vrei să te orientezi către ceva nou.
10 de cupe și armonia. În ceea ce privește relațiile și starea ta de bine, lucrurile vor fi foarte bune. Văd împăcări cu prieteni, cu persoana cu care ai avut conflicte sau chiar cu foști parteneri din trecut care revin să se împace sau să se reunească cu tine. Karma se echilibrează și se plătește acolo unde este cazul. Văd că explorezi noi posibilități. S-ar putea să călătorești în următoarea perioadă. Evoluția ta este rapidă. Vor mai fi lecții unde nu vei ști ce să alegi și vei sta un pic pe gânduri. Vor fi persoane dintre care nu vei ști ce să alegi. Evită să intri prea mult în negativitate sau să vezi partea goală a paharului. Nu ești blocat cu adevărat. Uneori este bine să-ți asumi riscuri și să mergi înainte, să decizi, să nu stai blocat prea mult în lipsă de acțiune și pasivitate. Deschide-ți chakra inimii și lasă-ți inima și intuiția să leagă pentru tine și ea te va duce pe calea potrivită către persoana potrivită. Unele persoane pot fi bine intenționate, dar asta nu înseamnă că sunt potrivite pentru tine pe termen lung. Există o persoană aici care vrea să se împace cu tine și să depășească suferința pe care ți-a creat-o în trecut. Doar că nu știe cum. Este o persoană prinsă în negativitate, în depresie, în anxietate. O persoană care nu știe câteodată cum să se comporte, probabil imatură. O persoană care vrea să ofere o relație, dar nu știe și poate modul în care acționează este nepotrivit sau nepriceput. Văd o discuție cu o persoană care vine rapid către tine într-un mod impulsiv. O persoană care vrea să ofere o relație. O împăcare, o persoană care îți povestește despre un viitor foarte colorat și frumos pe care ați putea să-l aveți împreună. Nu știu cât de realist este această descriere. Cât de realistă este. O persoană care te urmărește de la distanță, vrea să vorbească cu tine, vrea să ofere o relație serioasă, așteaptă momentul să fie pregătită financiar pentru tine și te vede ca pe o persoană sensibilă, o persoană iubitoare pe care ar dori să aibă lângă sine. O persoană cu care în trecut lucrurile s-au încheiat foarte urât. Poate pentru tine, poate pentru ea. Datorită impulsivității acestei persoane. O persoană care acum primește sfaturi să vorbească cu tine, să reia legătura, iar în trecut a primit sfaturi să rupă legătura cu tine. O persoană care visează într-una la tine, care poate se intoxică cu alcool sau alte substanțe. Persoană puțin obsedată de financiar, de bani, de statut. Poate fi o zodie de pământ sau o zodie de foc. O persoană care se teme că nu o vei mai primi înapoi și care vrea să te impresioneze și să se maturizeze foarte repede ca să-ți ofere ceva pe termen lung. O persoană care ți-a ascuns că mai avea pe cineva din trecut față de care era legată și nu ți-a spus adevărul. Care a evitat să oficializeze relația cu tine, care acum vine să-și ceară iertare, vrea să-și ceară iertare, scuze. Vine rapid, într-un mod impulsiv. Persoană care uneori
tinde să fie negativistă, să se victimizeze foarte mult. Cu vicii, cu dependențe, cu frici, dar care încearcă să te manifeste și să lase în urmă și nu este ușor, aceste vicii, aceste frici și aceste dependențe. O persoană care își adună curajul ca să vină către tine, care îndrăznește să riște. O persoană curajoasă acum, în viitor. O persoană care are multă atracție fizică și pasiune față de tine, dar care nu știe dacă este pregătită de o relație. Își dorește cu tine o relație, știe că tu meriți o relație, dar nu știe dacă el sau ea este pregătită de o relație. O persoană care vrea să lupte pentru tine, nu-i pasă dacă te găsește cu altcineva, vrea să doboare persoanele inamice și concurența. Dar o persoană care simte că nu se mai poate abține în ceea ce te privește, atracția sexuală este tot mai mare și dorința sa, poate amintirile. O persoană care în trecut a evitat să te aleagă, care așteaptă momentul potrivit, care a explorat în alte părți, să vadă dacă iarba a fost mai verde și care și-a primit karma sau își va primi karma pentru asta. Care trece printr-o perioadă mentală foarte neplăcută, de aceea nu se mișcă către tine sau de aceea nu te caută, este momentan blocată. Asta se vede momentan. Te pup și te iubesc și te aștept și data viitoare nu uita să te abonezi. Și nu uita să devii membru pe canal, pentru că acolo vei avea etalări special concepute pentru tine. Și dacă vrei o etalare privată, scrie un mesaj, vezi contactul meu în descriere sau în biografie.